Să fiți binecuvântați, scumpii Domnului. Sunt două expresii care le-am auzit des. Sunt folosite ca și versete din Biblie, dar ele nu sunt în Biblie. Și anume, una dintre ele este un așa zis verset care și eu l-am folosit multă vreme, până când l-am căutat și am văzut că nu există în Biblie. Și anume zice: Domnul se coboară în mijlocul laudelor. Așa ceva nu scrie în Biblie. Și chiar vă îndemn și vă sfătuiesc să căutați, să vedeți dacă găsiți așa ceva în Biblie. În toată Biblia nu veți găsi așa ceva. Deci Domnul nu se coboară în mijlocul laudelor, Domnul locuiește în mijlocul laudelor. E o diferență colosală. Să te viziteze Dumnezeu și să locuiască acolo. Așa că, dacă avem expresia asta și care este greșită, bine ar fi, văzând în Sfânta Scriptură că nu există, să nu mai folosim, nu? Și un alt lucru, o altă expresie care este luată din Iov, capitolul 4, spune: El face rana și tot El o vindecă, făcând referire la Dumnezeu. Numai că acolo expresia asta nu are nici un om, nici Iov, și o are un duh necurat. Zice: un duh a trecut pe lângă mine, mi s-a zbârlit părul ca unui arici și am auzit un glas și a început să-i spună. Eu i-am, zice acolo așa, fiva omul fără vină, mai jos zice, i-am blestemat locuința. Cine? Duhul necurat. Și se ajunge la expresia care zice: El face, Dumnezeu face rana și tot El o vindecă. Cine-i făcuse rana lui Iov? Dumnezeu sau diavolul? Cine i-a omorât copiii? Cine i-a dat buba din cap până în picioare lui Iov? Satana, un duh necurat. Toată convorbirea aceea este scrisă cuvintele unui duh necurat, nu cuvintele unui om al lui Dumnezeu. Noi nu trebuie să propovăduim cuvintele unui duh necurat. Nu asta e Evanghelia care ne dă nouă Dumnezeu. Domnul Iisus Hristos, cu toți cu care s-a întâlnit, nu le-a dat nici măcar la unul dintre ei să le-o fi dat un cancer sau să le-o fi dat vreo boală. Cu toți cu care s-a întâlnit, i-a vindecat. Deci cel ce vindecă bolile este Domnul Iisus. El pe cruce a purtat răni, boli, dureri și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Deci El le-a purtat, le-a luat, El nu le-a dat. Așa că este o expresie, nu știu cum înțelege fiecare, dar măcar înțelegeți că expresia asta, și nu mergem pe teologia vindecării, dar măcar expresia asta, căutați-o în Iov, capitolul 4, și veți vedea că este un cuvânt rostit de un duh necurat, nu de un om al lui Dumnezeu. Și noi nu trebuie să vestim Evanghelia celui rău. Domnul Iisus a zis: duceți-vă în toată lumea și vindecați. Da? Nu dați boli. Așa că să ne concentrăm atenția spre a vindeca, a ne ruga pentru oameni, pentru vindecare. Și nu a accepta cu ușurință orice fel de boală în trupul nostru. Domnul Iisus Hristos este gata să te vindece. Domnul Iisus Hristos este gata să te elibereze. El a făcut tot ce a stat în putere și mai cu seamă a purtat pe crucea de la Golgota toate acestea pentru tine. Trebuie doar să, prin credință, să ți le însușești. Și în numele lui Iisus Hristos, boala, neputința să te părăsească, chiar în clipa aceasta, să fii vindecat în numele lui Iisus, să mărturisesc spre slava lui Iisus Hristos, că Iisus Hristos este Domnul și că Iisus Hristos te-a vindecat. Să nu mai lăudăm pe Satan cu bolile care ni le dă, să lăudăm pe Iisus cu puterea care are și vrea să ne ia orice boală. Slăvit să fie numele Domnului în veci. Amin.